marte și repede. Ia uite. Uite, uite cum se vede, ești nebun. Îl filmează pe ăsta. Uite, mă, ești prost. Uite, stai că-ți dau partajare să vezi. Fii atent. Ești prost. În care l-a abonat și uită fly-ul nebun. Da. Uite, se vede? Stai așa. Da, se vede. Uite, vezi? Închide video. Închide ce asta. Filmează-l în ochii măsii. Stai, bă, te trezi, mă. Da. Da, rată de tot. Mie nu. Îmi fac bua, mă, dar știi că mie e. Gata, mă, nu mai vorbi, mă. Ai auzit, mă, Kevin, nu mai vorbești. Ne-am cu pe aia. Jego, stai. Mă, nene,